Traversăm oceanul și revenim în țară. De la vânzarea de fructe pe internet a trecut la procesare. Este pe scurt povestea fermierului care deține cea mai mare plantație de mure și zmeură din județul Buzău. Buzoianul produce aproape 100 de tone de fructe pe an, însă nu reușește să vândă tot ce culege, așa că a decis să transforme întreaga afacere într-una cu flux integrat. De la producerea fructelor până la procesarea acestora și mai apoi chiar vânzarea produselor finale în magazinele proprii. Totul 100% românesc și chiar folosind rețete fără conținut de zahăr. Marian Tudor are cea mai mare plantație de fructe de pădure din județul Buzău. Producția de fructe este de aproape 100 de tone anual, mult mai mult decât poate vinde. Așa că pierderile sunt destul de mari, mai ales în anii grei ai pandemiei. E foarte greu să le vinzi în starea lor și în al doilea rând perisabilitatea, termenul lor de fragezime și prospețime e mic. Gândiți-vă numai la zmeură. Zmeură azi ai cules-o, mâine o livrezi, a treia zi ajunge pe piață. Deja a doua zi, a treia zi a început să strice caracteristica, gustul și partea asta. Pentru a reduce pierderile, Marian Tudor a decis să ducă afacerea la nivelul următor: procesarea. Anul acesta a finalizat o investiție de 1,6 milioane de euro, iar acum, de Ziua Națională a României, prezintă primele produse 100% românești, naturale și sănătoase. Este vorba despre marmeladă, gemuri, sucuri și fructe uscate. Tot ce vedeți dumneavoastră aici, suntem în probe deocamdată. Tocmai de asta și facem probele ca să vedem ce fructe, cum să le combinăm, cum să putem să le asigurăm zaharina, cum să le asigurăm, să vedem perioada, cât țin aceste fructe, cât putem să le dăm garanție, cum să le combinăm de așa natură încât să fie zmeură cu mur, să fie aronia cu mur, să fie păr cu mur, adică facem cât mai multe combinații posibile și toate numai din produse autohtone. Asta m-ar încânta ca să fie ceva natural, ceva mai deosebit. Ce pregătim acolo? Aici vrem să facem o probă cu prunele noastre. Avem un soi de prune de masă foarte gustoasă și vrem să facem un gem. Pentru toate produsele folosește rețete românești, unele împrumutate de la bunici, altele făcute chiar de el și soția sa. Rețetele le facem noi și sunt tradiționale ale bunicilor. Știți, chiar întrebam și vorbeam cu soția, zic, ce ar fi să mai punem țică nucă? Dar hai să-l amestecăm puțin și cu aronie, ca să facem un piurei, haideți să facem... Ați văzut, toată lumea face magiun. Ce înseamnă magiun? Ai pus pruna, ai pus-o într-un ceaun, zic în termeni așa popular, da? Ai pus puțin zahăr, da? Ai pus... Noi vrem să facem fără zahăr. Și atunci, în loc să punem zahăr, punem, de exemplu, un suc concentrat de mere. Ce este de aici? De asta nu trebuie să vă dau secretele, că vor mai am probleme cu soția și cu băieții de aici. Da?